Așează-te confortabil și închide ochii. Pentru câteva clipe, devii conștient de respirația ta, fără să-i modifici ritmul. Inspiri și expiri exact așa cum are nevoie acum trupul tău. Atenția pe respirație te ajută să fii din ce în ce mai prezent în propria ființă. Aici și acum, acasă în tine, doar inspiri și expiri. Imaginează-ți cum stai relaxat în cel mai primitor și ocrotitor loc. Cât de bine se simte să fii îmbrățișat în confort și siguranță. La inspir, vizualizezi cum aduci în fiecare parte a trupului tău starea de siguranță, calm și relaxare. Iar atunci când expiri, vizualizezi cum dai drumul, eliberezi din ființa ta orice tensiune, contracție, disconfort fizic sau sufletesc. Inspiri calm, siguranță, relaxare. Expiri orice tensiune sau disconfort. Inspiri, expiri. E ca și când o plapumă caldă de liniște se așează blând peste tine. Acum ești precum plântuțele ce dorm sub zăpadă în așteptarea primăverii. Ești una cu pui de urs ce tocmai s-au născut și, cuibăriți lângă mama lor, își visează viitoarea viață. Ești una cu arborii ce și-au încetinit curgerea sevei și și-au retras simțurile în cea mai lungă meditație. Ești una cu coconii ce așteaptă cu minți sub pământ să-și împlinească gestația. Ești și tu, așa cum ai fost și vei fi mereu, partea naturii ce urmează neîncetat legile firii. Când totul în jur încetinește și ațipește, e timpul sacru al visării. Iar timpul visării e timpul posibilităților. Moleșeala plăcută te cuprinde. Ești tot mai relaxat, așa de relaxat cum de mult timp ți-ai dorit să fii. Atât de relaxat încât pare că ieși ușor din tine, că trupul ți se dilată. Simți cum limitele trupului devin din ce în ce mai vibrante și fluide, iar corpurile tale subtile sunt plăcut energizate. În mod natural, acea parte a ta care știe să viseze se activează tot mai clar. Îi dai voie acum să se manifeste complet și să te poarte în tărâmul ascuns al imaginației creatoare, acolo unde au luat naștere ideile tuturor lucrurilor ce există
sau au existat vreodată. Cum arată această lume a posibilităților pentru tine? Ce observi și ce simți? Cât de des vii aici și cât de natural îți e să stai cu reveriile, inspirațiile și visurile tale? Dacă ar fi să-i dai o înfățișare părții tale visătoare și să o lași să te ghideze, cum ar arăta ea și ce ar face? Simți dacă îți este dificil sau ușor să te apropii de sinele tău visător. Simți cât de străină sau familiară, cât de incomodă sau confortabilă îți este prezența sa. Și treptat, în ritmul tău, îndrăznești să te deschizi tot mai mult către ceea ce sinele tău visător vrea să îți arate astăzi. Undeva în fața ta, nu prea departe, se află cea mai impresionantă și fascinantă bibliotecă pe care ai văzut-o vreodată. Printre rafturile și în spațiul ei, splendide ființe de lumină se plimbă sau studiază. Viziunea bibliotecii te atrage precum un magnet și cât ai clipi, te și regăsești în mijlocul ei. Îți iei câteva momente pentru a te bucura de ceea ce percepi, cu toate simțurile tale subtile. Ce vezi în jur, ce se aude și cum miroase. La doar câțiva pași de tine, observi un pupitru sculptat în lemn, pe care e așezată o carte voluminoasă. Te apropii și privești cu interes în carte, răsfoind câteva pagini. Imediat realizezi că ea conține povestea întregii tale vieți, din clipa în care ai fost conceput și până astăzi. Povestea are atât fragmente de text cât și imagini, iar imaginile prind viață asemeni unui film, atunci când zăbovești mai mult asupra lor. Sunt strânse în cartea asta toate zilele și clipele existenței tale actuale. Momente plăcute, dar și dificile, evenimente fericite și provocări, întâmplări uitate și trăiri ascunse, toate sunt acolo. Cartea e groasă, dar abia o mică parte a sa e completată. Restul paginilor sunt încă goale. Și exact acolo unde ultimele rânduri scrise
se îngână cu spațiul gol al paginii, o mână invizibilă începe să scrie ceva. Citești în timp ce cuvintele apar sub ochii tăi mirați. Ce îndrăznești să visezi de aici înainte pentru tine? Ce vrei? Cine vrei să fii? Și cum îți dorești să arate viața ta? Povestea vieții tale are un singur autor: tu. Chiar atunci, sinele tău visător apare lângă tine și te ia de mână, zâmbind și încurajându-te. Și ceva în adâncul ființei tale începe să se reverse cald, mângâietor și încrezător. Îți dai frâu liber și tot ceea ce-ți dorești și știi că e binevenit în viața ta, începe să se aștearnă în paginile cărții, care încep să lumineze într-o energie scânteietoare. Te uiți la imagini, citești noile rânduri și simți cu toată ființa ta că tot ce tocmai ai îndrăznit să visezi, nu doar că e posibil pentru tine, dar chiar a și început să fie deja creat. Noi întrebări apar acum scrise în cartea vieții tale. Există ceva care te reține sau se opune acestor realizări pe care tocmai le-ai înfățișat? Dacă da, ce anume simți că opune rezistență sau te sabotează? Cum se manifestă prădătorul sufletului tău și ce vei face pentru a-ți ocroti visurile? Răspunsurile apar scrise clar, cu litere mari, ușor de citit. Acordă-ți timp să le citești și să le asimilezi într-un mod plin de iubire și compasiune. Cele din urmă întrebări apar și ele. Care sunt obiceiurile, ființele și lucrurile care susțin împlinirea celei mai frumoase povești a vieții tale de acum înainte? Cum vei face să le permiți din ce în ce mai mult să te inspire și să te asiste? Din nou, îți iei timpul necesar să percepi răspunsul clar, asimilându-l cu inima și mintea deschise.
Simți încrederea, puterea, entuziasmul care vin odată cu toate aceste conștientizări. Iar acum știi că ai ajuns la finalul călătoriei. Sinele tău visător te anunță că e timpul să revii la starea obișnuită de conștiință. Evoci în suflet recunoștința, care te infuzează din cap până în picioare. Și treptat, ca prin farmec, spațiul bibliotecii din jurul tău începe să se estompeze, iar tu te simți atras înapoi către trupul fizic. Instantaneu, te și regăsești înapoi în trup, reancorându-te cu toate simțurile în corpul fizic și în momentul prezent. Îți simți din ce în ce mai bine granițele trupului, ritmul respirației, bătăile inimii. Inspiri și expiri profund. Începi să îți miști ușor degetele de la mâini, de la picioare. Te întinzi ușor și atunci când ești pregătit, deschizi încet ochii.